Moscova ar putea bombarda ținte militare din România, Polonia și Bulgaria în această ordine dacă Iranul a lansat rachete balistice către Israel. Colegul meu, Cosmin E destul de ușor să ajungi să te simți copleșit de astfel de știri. Iar când adăugăm și stresul zilnic, faptul că nu avem timp pentru noi și pentru sănătatea noastră mentală, nevoia de asistență sau de servicii psihologice accesibile devine destul de clară. Hello, eu sunt Vali, sunt psihoterapeut în formare și cred că este important să vorbim puțin despre starea sănătății mentale din România. E adevărat că în ultimii ani interesul pentru acest subiect a crescut, însă în ciuda progreselor, accesul la terapie este încă relativ limitat, iar mai important, stigma din jurul problemelor de sănătate mentală persistă. Lucrul ăsta devine destul de clar atunci când ne uităm la datele din România. În 2021, doar 2 din 10 români au simțit nevoia să vorbească cu un psihoterapeut, iar dintre aceștia, doar jumătate chiar au făcut pasul spre o programare. Din păcate, acest lucru nu înseamnă că românii sunt mai rezilienți și inteligenți emoțional, ci dimpotrivă. Într-un alt studiu de acum aproximativ 2 ani, mai mult de jumătate dintre români au declarat că s-au confruntat cu probleme de natură psihologică sau emoțională, cum ar fi stresul, anxietatea sau pur și simplu gestionarea emoțiilor, fiind afectați emoțional printre altele de pandemie sau de conflictul din Ucraina. Acest lucru indică două probleme majore. Prima ar fi ezitarea generală când vine vorba de a accesa servicii psihologice, iar a doua ar fi stigmatizarea asociată cu sănătatea mentală. În alte cuvinte, mulți oameni încă văd mersul la psiholog sau la terapie ca pe ceva tabu, ca pe un semn de slăbiciune și asta, evident, ne împinge spre a nu căuta ajutor atunci când avem nevoie. Deși în România accesul la servicii psihologice nu diferă foarte mult de ce putem observa în țări precum Suedia sau Germania, atitudinea față de terapie este una mult mai negativă. În aceste țări, majoritatea oamenilor consideră că terapia este benefică, pe când la noi mai puțin de jumătate dintre români sunt de aceeași opinie. Asta ne arată că, deși nevoia există și la noi, accesul și acceptarea psihoterapiei sunt mult mai scăzute. Deci, cum putem schimba lucrurile? Păi, un prim pas ar fi să vorbim pe bune despre sănătatea mentală și să demontăm anumite mituri despre ce înseamnă să mergi la psihoterapeut. Vorbitul pe bune ar include, spre exemplu, și faptul că mai mult de jumătate dintre români câștigă foarte puțin. Ceea ce înseamnă că în România, cel puțin, psihoterapia ar reprezenta un serviciu de lux, românii fiind nevoiți să muncească cel mai mult pentru a-și putea permite o ședință de terapie. Un alt aspect important de subliniat este că dintre țările din Uniunea Europeană, psihologia din România și cultura din jurul acestei discipline au suferit cel mai mult în perioada comunistă. În timp ce în alte țări psihologia a fost doar restricționată sau afectată într-o mai mică măsură, în România această disciplină a fost complet eliminată din sistemul educațional și chiar interzisă din 1977. Totuși, înainte de perioada comunistă, psihologia românească era destul de bine integrată în cea internațională. Cel puțin din punctul meu de vedere, psihoterapia nu ar trebui să fie un lux sau, mai important, un subiect tabu. Ar trebui să fie o resursă accesibilă și normalizată pentru toată lumea. Și cred că fiecare dintre noi, într-o oarecare măsură, poate contribui la schimbarea acestei situații, atât prin educație, cât și prin încurajarea celor din jur să caute sprijin atunci când au nevoie. Dacă ți-a plăcut acest video și vrei să afli mai multe despre sănătatea mentală și emoțională, nu uita să te abonezi și să îmi lași un comentariu cu părerea ta despre subiectul pe care l-am abordat. De asemenea, fiindcă acest canal este abia la început, dacă ești interesat să abordezi un anumit subiect din domeniul ăsta, nu uita să-mi scrii în comentarii. Mersi de vizionare și ne vedem data viitoare!